ascultători, iată, avem alături de noi pe preacucernicul părinte, protoiereu, Marian Necula. Stimate părinte, spuneți-mi, practic astăzi a fost o dezbatere destul de fructuoasă la Liceul Tehnologic Nicolae Băcescu legată de predarea religiei în școli. Știți și dumneavoastră că Parlamentul a luat această decizie de a întreba părinții dacă sunt de acord ca religia să fie materie opțională sau materie obligatorie. Dumneavoastră, ce ați desprins astăzi din ceea ce s-a discutat? Da, trebuie poate întâi să facem o corectare și anume nu este vorba de o hotărâre a Parlamentului, ci este vorba de o hotărâre a Curții Constituționale în urma unei sesizări a unei persoane, Curte Constituțională, care după ce în 2012 dă o hotărâre în care spune că trebuie să facă cerere cei care nu vor să facă religia, acum se revine și spune că trebuie să facă cerere cei care doresc să facă religie. Și aici, dacă vreți, din start, îmi pot exprima un punct de vedere în calitate, în primul rând, de părinte, pentru că am doi copii, mi se pare corect ca o majoritate să se supună unei minorități. Da, este o lege firică. Minoritatea se supune majorității. Deci, din start, iată o primă problemă. În ceea ce privește acțiunea de astăzi, vreau să spun că a fost o inițiativă a părinților din zona Olteniței, din zona care este arondată, protopiatul Oltența, oarecum să spun, aceste limite, de a se face această adunare pentru constituirea filialei Asociației Părinți pentru Ora de Religie pe zona aceasta a județului Călăraș. O inițiativă care, sincer, nu m-a surprins, pentru că oarecum era normal și era firesc ca să avem această reacție, însă m-a surprins prin numărul celor care au participat. Cât este sala aceea de încăpătoare, ați văzut că au fost oameni și afară, n-au mai avut loc să intre. Deci estimăm că au fost aproximativ peste 400 de persoane, dacă nu 500. Pentru că au fost un număr de 300 de fluturași care n-au ajuns, au fost epuizați încă de la început. Ceea ce nu poate decât să întărească această convingere că, într-adevăr, ora de religie este una importantă. Din punctul meu de vedere, poate că sunt subiectiv fiind preot, dar consider că este cea mai importantă și acest lucru spun din nou în calitate de creștin, în calitate de cetățean, care, părinții mei nu au fost preoți și cunoașteți foarte bine această problemă, au fost oameni simpli, însă mi-au sădit în suflet această morală. Și mi-aduc aminte că niciodată nu m-au obligat. De exemplu, eram copil și erau anumite activități, duminica până în ora 12, și tângeam ca să merg și eu cu ceilalți copii. Niciodată nu m-au oprit, pentru că mergeam permanent la biserică. Niciodată nu m-au oprit să merg la aceste activități. Însă știu că mi-au lăsat în duminică, este alegerea ta, aveam vreo 7-8 ani, și când am venit acasă, doar mi-au spus, știi ce frumoasă a fost slujba astăzi la biserică? Și lucrul acesta mi-a fost suficient ca să îmi dau seama și să înțeleg că este foarte important ca drumul meu să fie acela către biserică și către o viață morală și în acord cu cele care ne învață Sfânta Scriptură. Ce pot să spun? această acțiune de astăzi arată că, într-adevăr, și aici, în zona Olteniței, se întâmplă ceva din punct de vedere al atitudinii vis-a-vis de această eroare, din punctul meu de vedere. Și când spun acest lucru, am și argument. În primul rând, să nu uităm că școala s-a născut în sânul bisericii. Primele, să zic așa, lucrări de limbă română autentică s-au născut în sânul bisericii. Vorbim de diaconul Coresi, de Simeon Ștefan, de toți ceilalți, nu? Să nu uităm că primele ore de școală s-au predat de către preoți, de către cântărețul bisericii, în timp de a bisericii. Iar lucrul acesta îl învățăm și îl învață copiii pe deplin la școală, în clasele primare, când vorbesc de Ion Creangă și de amintiri din copilărie și toate celelalte. Pe de altă parte, aș putea să fac, să zic așa, o analogie. Deci, biserica o putem considera fără, cu aia am adus câteva argumente, mama, școli. Iar acum, școala, copilul, crescut mai târziu, vrea să scoată pe mamă, pe tată, părinții din casă. Acesta este exemplul pe care, dacă vreți, îl sugerează această atitudine. Adică învățăm pe copiii noștri care ca să aibă această atitudine față de părinții care au crescut.
mama, tata l-a educat, l-a crescut, s-a făcut atâtea eforturi pentru el, iar când devine major, adult, îl scoate pe tata și pe mama din casă. Ba chiar le mai dă și două palme și avem nenumărate exemple în acest sens în societatea în care trăim, de părinți care vin la noi cu lacrimi, cu lacrimi pe obraz și spun: părinte, m-a bătut copilul, nu vrea să mă vadă. Deci iată, stimate domnule profesor, iată ce, spre ce ne îndreaptă societatea și această atitudine de a îl scoate pe Dumnezeu din școală, de a scoate biserica din școală. Nu știu cine îmi poate argumenta ce este rău ca să dăm copiilor noștri pe Dumnezeu. Pe Dumnezeu care este dragoste, este iubire, este dreptate, este cinste. Ce este rău să învățăm pe copiii noștri cele 10 porunci? Să nu fure, să nu mintă, să nu fie desfrânat, să cinstească pe tatăl și pe mama sa. De ce? Pentru ca să trăiești ani mulți pe pământul pe care ți-l va da Dumnezeu. Ce punem în loc? Ce punem în loc? Punem desfrâu, punem țigări, droguri și toate tentațiile pe care așa este societate modernă ni le aduce în față. Bun, se propune să scoată religia și să se predea sexologie, încă de la clasele cele mai mici sau chiar de la grădiniță. Vi se pare normal? Nu. Sunteți un om cu o vârstă venerabilă și veniți dintr-o generație de oameni care au trăit cu această morală și în care se ținea foarte mult la feciorie, la cununia, așa, în toate condițiile. Și oare părinților și familiile lor avem tot respectul pentru ei? Iar acum, oare e neapărat necesar ca în societatea modernă copilul să cunoască anumite lucruri practic rușinoase și care pot deregla? Și așa sunt atâtea aspecte pe care le întâlnește pe internet și în alte situații și în mijloace de informare masă și care îți mintesc. Ori noi venim și întărim aceste lucruri. Dimpotrivă, iată, religia vine și contrapune acestor tentații, acestor lucruri care sunt dăunătoare și nocive pentru sufletul, sufletele acestea inocente ale copiilor, pentru aceste blestare tinere, nu? Și încearcă să le întărească și să le pregătească pentru viață. Nu? Și să nu uităm, de exemplu, că la clasele mari se vorbește într-adevăr de cu totul și ora de lege este bazată pe cu totul alte principii, pe discuții libere, pe discuții de viață, pe exemple concrete de cum trebuie să ne comportăm. Și în același timp vorbeați mai devreme de etică sau religie. Etica ne pune ceva în față, având în centru pe om și rațiunea umană. Religia vine și îi aduce omului aceste valori care nu sunt efemere, ci sunt infinite, sunt veșnice. Nu? Și le prezintă aduse în fața omului prin prisma lui Dumnezeu. Prin prisma celui care vede tot. Etica ne spune să nu furi, să nu minți, dar în același timp traiul și viețuirea cu ceilalți ne învață că dacă nu ne vede cineva, putem să facem și aceste lucruri. Însă religia vine și spune și merge pe acel principiu celebru. Nu? Când un copilaș merge cu tatăl său în vremea comunșilor să fure ceva, nu? Să meargă să ia porumb sau cum se întâmpla pe vremurile acelea, cu copilul său de mână. Și la un moment dat, taică s-a uitat în dreapta, s-a uitat în stânga. Probabil că a învățat și el etica la școală în vremea comunismului. Probabil că era etica socialistă. Și se uită în dreapta, s-a uitat și începe să ia și să bage în sac. Și copilul trebuie să spune: tată, te-ai uitat în dreapta, în stânga, dar în sus te-ai uitat. Deci iată ceea ce aduce în plus religia peste etic. Sau în contrapunere cu etic. Aduce ceva mai mult. Ceva de care omul nu se poate ascunde. Vedem acum în mijloacele de informare masă în fiecare seară. E deja un să spun așa, o obișnuință. E un episod. Cu oameni cu cătuși, cu oameni care au furat și fură miliarde. Da? Și care pot constitui un exemplu pentru copiii noștri. Da? Pot constitui un exemplu care oricum ei știu. Ori în contrapunere, în loc să venim cu o învățătură morală în care, iată, nu este bine să facem acest lucru. Nu pentru că ne prind sau că nu, că și acei care au făcut sau că nu îi va prinde nimeni. Dacă se gândeau la Dumnezeu, probabil că nu făceau acest lucru. Pe de altă parte, vedem că societatea, așa zis, modernă, prin mijloace de informare în masă, ne pune în față ce? Un exemplu că pentru o domnișoară care să-i fie bine, se poate căsători cu un om trecut de o anumită vârstă sau poate practica, eu știu, prostituția sau alte lucruri nepotrivite și duce un trai decent. O religia vine și ne spune că căsătoria are, să spun așa, regulile ei și moralitatea pe care trebuie să existe în acest lucru. Că în viață poți să izbândești decât cu jertfă. Este exemplul lui Hristos.
cel mai de preț lucru pe care omenirea l-a primit, și anume mântuirea, s-a dobândit prin jertfa supremă a Fiului lui Dumnezeu. Avem în tradiția noastră populară exemplul baladei meșterului Manole, care vorbește și întreaga tradiție, și întotdeauna părinții noștri ne-au învățat cu acea gândire sănătoasă că în viață nu trebuie să izbândești prin furt, prin șmecherie, ci prin muncă. Ori acest lucru pe deplin religia și morala creștină ne învață. Deci, iată, stimate domnule profesor, cred că am adus suficiente argumente în susținerea acestui lucru extraordinar, și anume ca religia să rămână în școală, ca religia să se predea în continuare, ca religia, nu uitați că această societate modernă l-a izgonit pe Dumnezeu din sânul ei. Și ce a adus? Să ne aducem aminte de comunism. L-au scos afară pe Dumnezeu și ce au așezat în locul ei? Iată, vedem rezultat. Iată, nu putem să facem nicio comparație între perioada interbelică, cea de dinainte, și cea din vremea regimului comunist. Pe de altă parte, vedeți dumneavoastră, problema aceasta a orei de religie în trunchiul comun, dar opțională, nu este corectă. Pe de altă parte, putem să spunem că prin aceste cereri, care sunt mesajele foarte clare, că sunt din ce în ce mai multe, și procentul cred că va fi unul minim a celor care nu vor face aceste cereri, nu face altceva decât, vedeți că tot răul este spre bine, să certifice într-adevăr religia ca o materie. Dacă, de exemplu, în cazul președintelui ales, nimeni nu poate contesta, pentru că este ales de întregul popor, față de parlament care pe liste sau în coliș și așa mai departe, sau guvernul care este numit. Așa și profesorul de lege, probabil că prin aceste cereri își va întări poziția în fața copiilor, în fața colegiilor, în fața societății, pentru că de data aceasta el, prin acele cereri, este votat, la fel ca și religie. Eu mă gândesc, dacă s-ar pune problema ca matematica să se facă cerere, câți ar face cerere pentru matematică? Nu vă supărați pe mine. Câți ar face cerere pentru istorie? Ascultați-mă ce vă spun, că nu știu dacă procentul va fi de 50%, dacă nu chiar mai mic. Ori, ce face? Unde se va ajunge dacă vom pune această problemă? Pentru că se pune din ce în ce mai mult în Harghita și Covasna predarea religiei, predarea limbii române. Bun. Etnicul maghiar sau de alte etnie poate să spună, domnule, pe mine mă deranjează să vorbesc românește. Știți bine că în Harghita și Covasna, dacă te duci și ceri la magazin pâine în limba română, ești refuzat. Și s-ar putea să ne lovim la această problemă, mâine poimine să fie contestată limba română, poimine altă dată să fie contestată istoria. Apropo de așa numitele erori, gândiți-vă că este erori, sunteți profesor de istorie, chiar manualul de istorie. Faptul că se vorbește de Mihai Viteazu ca un aventurier care a vrut să unească cele trei țări române, pe unde suntem? Unde ne aflăm? O ultima întrebare, stimate părinte Protoieriu. Deci a fost o participare masivă astăzi la Liceul Tehnologic Nicolae Bălcescu, deci lumea dorește să, în continuare, ca să se predea în școală religia. Practic, morala creștină este, într-adevăr, foarte bine cotată astăzi în județul nostru și în zona noastră bătenițeană. Practic, astăzi s-au ales și organele conducătoare. Sunteți mulțumiți și dumneavoastră și ceilalți ierarhi ai bisericii din județul Călăraș de această manifestare care s-a desfășurat la Lunterița? Aprecierea nu cred că trebuie să o facem neapărat noi. Noi am fost ca invitați la această manifestare. A fost o acțiune a părinților, copiilor din zona noastră. Însă, din punctul meu de vedere, și nici nu sunt în stare și nici nu se dorește ca să se facă o evaluare din acest punct de vedere. Însă, ca și participant, încă o dată spun, ca tată de copil, cred că, într-adevăr, a fost o acțiune foarte frumoasă, foarte reușită, o acțiune pornită din sufletele acestor oameni, părinți de copii, unii au fost chiar și bunici, și care nu face altceva decât să întărească ceea ce dumneavoastră a spus, că într-adevăr Oltenița, zona Olteniței, susține prin noua asociație înființată pentru ora de religie, a părinților pentru ora de religie, susține această inițiativă. Și dorim ca nu numai să fie susținută această inițiativă, ci să se facă în continuare lucruri deosebite. Sunt multe lucruri de corectat, ca în întreaga programă a învățământului. Poate că se va trebui să se umble la manuale, poate că va trebui să se umble la elementul uman. Însă probleme sunt peste tot. Soluția nu este să eliminăm materia respectivă, indiferent care ar fi ea, pentru că un profesor, eu știu, unul sau o mică parte din profesori nu se ridică la așteptările copiilor, ci trebuie să aceste probleme corectate și să dăm valoarea și dimensiunea cuvenită a ceea ce respectiva materie ne poate transmite. Mesajul meu este unul de încurajare a noilor organe
alese astăzi și felicităm și pe doamna directoare, doamna Becheru, pentru noua, să zic așa, responsabilitate, pentru că vreau să spun că nu este un lucru așa care aduce avantaje și aduce multă responsabilitate în cazul acestei, să zic, funcții pe care o va ocupa de acum înainte. Felicităm întreaga conducere și pe cei trei vicepreședinți și pe întreaga conducere. Felicităm pe toți cei care i-am văzut acolo și care, sincer să fiu, m-au impresionat. La un moment dat simțeam că se furnică pe mine așa pielea, în momentul în care am intrat în acea sală care era încăpătoare, în care erau oameni, nu mai puteau să mai stea pe scaun și trebuia să stea în picioare. Lucrul acesta arată ceea ce înseamnă forța și puterea credinței. Nu pot să spun decât că este o lucrare a lui Dumnezeu, o lucrare care Tâna Biserică a avut în istoria ei sincope, a avut și anumite ispite, însă totdeauna le-a depășit. Și Mântuitorul spune foarte clar că Tu ești Petru și pe această piatră voi vizidi biserica mea și pe și porțile adunării nu vor birui. Niciodată biserica nu va putea să fie biruită, datorită faptului că ea, într-adevăr, învață adevărul, iar adevărul este Hristos, calea, adevărul și viața. Vă mulțumesc pentru acest interviu și o să-l, poate, parafrazăm pe Andrei Maroc, care spunea că secolul 21 va fi religios sau nu va fi deloc. Da, eu zic că va fi religios. Și l-aș parafraza pe Mihai Eminescu, care spune că biserica este mama poporului român. Vă mulțumesc. Și eu vă mulțumesc pentru